În anul 1929, când a trecut prin Tesalonic, starețul Iosif a cunoscut niște văduve virtuoase, refugiate din Asia Mică, care aveau o mare dorire și sete după Dumnezeu. De atunci a început să corespondeze cu ele și a încercat să le povățuiască în rugăciunea desăvârșită, la deplina dăruire și adorare a lui Dumnezeu. Iar acelea, gustând din roadele dulce ale rugăciunii, au început să dorească sfânta și îngerească schimă. Epistolele starețului erau simple și nemeșteșugite, dar pline de înțelepciune și de dragoste. Într-una din ele scria: „Ai cerut, fiică a preabunului nostru Dumnezeu, să primești, dacă va binevoi Domnul, sfânta schimă. Tu, sora mea, de când ai venit pe lume, pășești pe calea lui Dumnezeu și niciodată nu ai căutat altceva decât voia Domnului. Așadar, nu te îndoi că a venit timpul să primești și sfânta schimă, de vreme ce și fără schimă ești călugăriță. Acum că ai îmbătrânit, ce lucruri mai cauți să înfăptuiești?” În cele din urmă, în 1930, pentru a le ajuta mai bine, a hotărât să le adune la oaltă și să rămână pentru puțin timp împreună cu ele. I s-a dat o mănăstire goală dintr-un sat părăsit, numit Gherovița, care se află lângă Zrnovo-Drama, iar astăzi este cunoscută sub numele de Cato-Nevrocopi. Mănăstirea era distrusă, aproape dărâmată, de aceea l-a chemat pe fratele său Leonard din Atena ca să-l ajute la zidărie. Acolo, la Zrnovo, a tuns 5 monahii, pe Teodora, care era un suflet sfințit și pe care a rânduit-o să fie egumenă, pe Eupraxia, cea care a preluat egumenia după adormirea Teodorei, pe o altă Eupraxia, pe Maria, care plângea mereu din covârșitoarea umilință, și pe Fevronia. Aceste monahii erau foarte virtuoase și toate se trăgeau din pont. Starețul le-a învățat privegherea de noapte cu rugăciunea minții, iar ele rosteau numele lui Hristos: „Prea dulce Iisuse, prea dulce Iisuse.” Privegheau în genunchi, fiecare la chilia ei, și adresau cuvinte lui Hristos cu multă tânguire. Când starețul mergea cu metania în mână ca să vadă dacă priveghează sau nu, ele nici măcar nu îl simțeau. Atâta umilință aveau. Monahia Teodora se înrudea duhovnicește foarte bine cu starețul Iosif. El însuși scrie într-una din epistolele sale că îi simte până și răsuflarea. Pe când el se afla în Sfântul Munte și se ruga, deodată distanța dispărea, deoarece harul nu cunoaște loc și timp și o simțea lângă el, în vreme ce aceea se afla în lume. Printre aceste văduve pe care starețul le-a tuns în monahism a fost și un suflet sfânt, cuvioasa monahie Eupraxia. Încă de când se afla în lume, în Tesalonic, iar starețul Iosif cu părintele Arsenie în Drama, ea a spus cunoscutelor ei: „Am văzut un stareț. Acesta mă va face călugăriță.” „Ce tot spui acolo?” i-au răspuns prietenele ei. „Crezi în vise?” „Nu știu. Așa am văzut.” Și într-adevăr, când starețul a ajuns la Tesalonic potrivit unei rânduieli dumnezeiești, s-au întâlnit și în cele din urmă a tuns o monahie cu numele de Eupraxia, fiindcă era din Pont, din Trapezunda. Nu știa bine greacă și în loc să spună Eupraxia, spunea Apraxia. „Cum te numești, maică?” o întrebau după tundere. „Apraxia,” răspundea ea. Când a devenit monahie, chiar și psaltirea o citea
în turcă, când citea din Ceaslov sau din alte cărți bisericești, nu înțelegea și de aceea plângea mereu și îl ruga pe Dumnezeu să o lumineze ca să înțeleagă ceea ce citește. Într-o noapte, după ce a vărsat râuri de lacrimi, l-a văzut în vis pe Sfântul Ioan Teologul, care i-a dat ceva să bea cu o linguriță. Când s-a trezit, a simțit că putea să citească orice și să înțeleagă desăvârșit. A luat îndată ceaslovul și cărțile bisericii și a văzut că poate să citească și să înțeleagă totul. Stareța Eupraxia era foarte nevoitoare, dar cea mai mare virtute a ei era credința desăvârșită în stareț. Tot ce îi spunea starețul primea ca pe o descoperire de la Dumnezeu. Adeseori se petrecea și situații de acest fel. Înainte de a-și începe privegherea, mergeau la stareț și îi spunea: Gheronda, spune-mi că voi avea rugăciune. Bine, vei avea rugăciune. Nu așa, Gheronda, nu ai spus-o cu toată inima. Spune, spune, spune. Hai, du-te, o să ai belșug de rugăciune. Ei, așa da, îți mulțumesc, Gheronda. Și cum pecetluiește Dumnezeu gura starețului, căci într-adevăr, de îndată ce îi spunea astfel, belșug de har venea. O astfel de credință avea buna Eupraxia în starețul ei, încât spunea: Gheronda, o să te iau de-a dreapta mea, să te am mereu de-a dreapta mea și atunci nu mă mai tem de nimic. Și la Ierusalim merg pe jos. Și fiindcă avea o astfel de evlavie față de starețul ei, a sporit mult în rugăciune. Se ruga multe ore cu rugăciunea inimii și astfel a ajuns la o mare nepătimire și la o înaltă stare duhovnicească. Uneori, când starețul intra în chilia ei, trebuia să o scuture ca să-și vină într-o fire. Adică se afla într-un stadiu premergător contemplației. Cu siguranță că adesea a avut și stări de extaz, era o monahie sfințită și mereu binevoitoare ce răspândea mireazma virtuților. Starețul a spus că monahia Eupraxia avea atât har de la Dumnezeu încât atunci când se afla la mănăstire a scos și un diavol dintr-un copil. Odată a venit un copil la biserica mănăstirii în timpul Sfintei Liturghii. Când slujba s-a terminat, copilul s-a apropiat de preot, cerându-i să-i citească o rugăciune și să-l însemneze cu semnul crucii pentru că avea demon. Atunci preotul i-a spus copilului: Copilul meu, mergi la acea monahie să te însemneze cu semnul crucii. Aceea are puterea să te facă bine. Copilul a făcut ascultare, a mers la ea și a rugat-o: Măicuță, însemnează-mă cu semnul crucii. Copilul meu, i-a răspuns ea, să mergi la preot, el are harul și puterea, eu sunt o simplă monahie. Dar el m-a trimis la tine ca să mă însemnez cu semnul crucii. Însemnează-mă, te rog, măicuță, e ceva atât de greu. Buna Eupraxia s-a văzut pusă într-o situație dificilă, dar ce putea să facă la insistența copilului? L-a însemnat cu semnul crucii și îndată demonul a ieșit, iar copilul s-a vindecat cu desăvârșire. Monahia Fevronia. Deoarece era tânără și lucra din greu, simțea nevoia să mănânce puțin mai mult, dar Eupraxia, care a fost egumenă după adormirea Teodorei, era de neînduplecat în această privință. Ea însăși, fiind din Pont și pe deasupra și o mare nevoitoare, o căra mereu. Nu mai mânca mult. Atunci aceea își pleca capul și roșea de rușine. La un moment dat, starețul i-a spus: Eupraxia, las-o să mănânce, căci e flămândă. A, nu, asta e lăcomia pântecelui. Tu nu vorbi, a tăiat-o scurt starețul. Ba nu, este lacomă cu pântecele. Și când se ridică de la masă, îi mai zicea vreo două, la început era cam limbută, dar starețul Iosif rămânea neînduplecat. Odată i-a spus: ia aminte bine, dacă mai scoți și de data asta vreo vorbă la masă, așa cum este mâncarea în farfurie, o să o arunc pe geam. De îndată ce s-a așezat la masă, starețul i-a spus: Eupraxia, ia aminte! Stareța Eupraxia a înțeles mesajul și a tăcut pentru un timp.
În cele din urmă nu a mai reușit să-și țină gura și a strigat: Fevronia, să nu mănânci mult! Atunci starețul a luat farfuria cu mâncare așa cum era și a aruncat-o pe geam. Hai, acum să vă duceți să o adunați și să o mâncați cu pământ, ca să vă învățați mintea altădată. Însă fiindcă primea cu smerenie toată această purtare asupra starețului, nu numai că s-a îndreptat, dar s-a și sfințit. Până și hainele ei răspundeau mireasmă. Odată centura ei s-a rupt, iar când părintele Arsenie a vrut să-i o coasă, a simțit bună mireasmă, atât de nevoitoare era. Părintele Efrem Catunachiotul a cunoscut din experiență harul pe care îl aveau aceste starețe. Odată a povestit următoarele întâmplări despre Maica Eupraxia. Odată l-așteptam pe stareț să vină de afară, ieșise din Sfântul Munte în săptămâna luminată. Starețul Iosif a spus monahiilor: Am găsit un preot bun. Vorbea despre mine. Stareța Eupraxia s-a înțeles cu celelalte monahii și mi-au împletit o căciuliță. Când starețul a venit, nu a urcat la coliba sa, ci s-a dus la salină. Astfel am coborât cu toții jos. Atunci când a coborât din barcă pe țărm, m-am apropiat de el. Să porți această căciuliță, mi-a spus el. De îndată ce am pus-o pe cap, am primit har și multă putere de rugăciune. M-am aprins de rugăciune și de iubire dumnezeiască. Ce fes este acesta, Gheronda? Am întrebat uimit. Dacă ai ști, îmi spune starețul, ce rugăciune a făcut stareța când l-am pletit. Aceste suflete sfinte și-au petrecut toată viața lor în multă asceză și rugăciune. Erau adevărate diamante. Ultima din cele 5 monahii care au murit a fost Eupraxia. Ea a trăit în jur de 100 de ani. Se afla la Tesalonic, atunci când i-a venit ceasul sfârșitului ei. În acele clipe i-a văzut pe demonii care veniseră ca să o ia. Ea s-a întors spre stânga și spunea: Ghit, ghit, adică pleacă în limba turcă. A alungat demonii cu ochii deschiși și fiind încă conștientă. Apoi s-a întors spre dreapta și văzându-i pe îngeri le spunea: Ghel, ghel, adică veniți, veniți, și astfel a adormit ultima ucenică a cuviosului stareț Iosif. Starețul se nevoia întotdeauna cu asprime, nu știa ce este aceea ce dare. Avea o credință foarte mare care era pe măsura faptelor și a nevoințelor sale. Spunea: să pășiți cu credința, iar nu cu logica. Toate faptele voastre să le faceți întemeindu-vă pe Dumnezeu și nădăjduind în El, nu ceea ce spune cunoașterea, ci ceea ce spune credința. O monahie a scris odată starețului că este bolnavă și că dacă nu va face operație va muri. Dar fiindcă era o boală ginecologică, starețul nu voia să o lase să se opereze, ci făcea multă rugăciune pentru ea. Și astfel a primit înștiințare în rugăciune că boala va trece. De aceea i-a scris exact cele potrivnice spuse de medic, adică va trăi fără să facă operație. Aceea i-a scris din nou că dacă nu va face operație așa cum i-a spus medicul, va muri. Starețul însă i-a repetat: ai credință, lasă-le pe toate în seama lui Dumnezeu și preferă moartea. În cele din urmă, monahia i-a scris că boala ei începuse să dea înapoi. La începutul nevoinței sale, starețul era neînduplecat în ceea ce privește boala și medicii. Mai târziu însă, la sfârșitul vieții sale, cedând la rugămințile ucenicilor săi, a primit îngrijirea medicală. Și văzând folosul adus de medicamente, a mărturisit: au venit mulți la mine să-mi ceară ajutorul și cu rugăciunea și cu postul s-au vindecat. Acum însă Domnul nu vrea să mă asculte, ca să învăț și eu că sunt bune și medicamentele și medicii, să fiu îngăduitor cu alții. Am citit și epistolele Sfântului Nectarie și am văzut câtă atenție dădea medicilor și medicamentelor un sfânt atât de mare. Eu, un puznic sărac, în pustie, am îmbătrânit, voiam numai cu credința să mă vindec.
dar acum învăț și eu că este nevoie și de medicamente și de har. Odată a vizitat o altă mănăstire de maici, aflată undeva lângă Drama, dar fiindcă ora era târzie, a mers să doarmă la arhondaricul pentru mireni, de la intrarea în mănăstire. Surorile care aveau ascultarea la acest arhondaric au observat că așa cum așterneau patul, tot astfel îl găsea a doua zi, deoarece starețul și părintele Arsenie, pentru a se nevoi mai mult, nu dormeau nici măcar întinși pe o parte, dar rămite pe pat. Egumena mănăstirii, atunci când a aflat aceasta, l-a chemat pe stareț și l-a întrebat: Gheronda, știi să faci ascultare? Știu, așadar de astăzi înainte să te întinzi în pat atunci când vrei să te odihnești. La început starețul i-a venit puțin ca în greu să-și părăsească nevoința, dar s-a hotărât să facă ascultare. Pentru prima oară după atâția ani am dormit pe pat. Și ce s-a întâmplat? Când s-a sculat pentru priveghere, simțea atâta limpezimea minții și odihnă sufletească, încât s-a minunat de puterea ascultării. A săvârșit privegherea cu multă ușurință și a dobândit mult har. Atunci a spus părintelui Arsenie: de astăzi înainte ne vom odihni pe paturi de lemn. Petrecerea starețului la Drama nu se deosebea cu nimic de cea din Sfântul Munte. Trăia cu scopul de a atinge desăvârșirea cea de neajuns. Astfel, de îndată ce auzea că cineva este sporit în virtute, se grăbea să-l întâlnească pentru a primi folos. Odată, pe când se afla în mănăstire, au venit unii și i-au spus: în Drama se află o monahie care prorocește și rezolvă orice problemă. Voi merge să o văd, a spus starețul. Această monahie vorbea chipurile cu Maica Domnului, care îi spunea mai dinainte toate, chiar și oamenii care aveau să vină la el. Și astfel atrăgea multă lume. Așadar, starețul a mers la ea și a întrebat-o: cum ai primit acest har? Este de la Dumnezeu, de la Duhul Sfânt, și cunoști gândurile oamenilor? Da. Voi pune un gând în inima mea și dacă îl vei cunoaște, atunci e bine, dacă nu, atunci să muțești. Starețul a pus în mintea sa o hulă împotriva diavolului, fiindcă își dăduse seama că diavolul îi le spunea. Spune-mi acum gândul, ea însă a tăcut, nu putea să vorbească. Vorbește! De aceea nu putea să scoată un cuvânt. Dacă te vei pocăi și vei înceta să prorocești cu ajutorul diavolului, te voi însemna cu semnul crucii și te vei face bine. Atunci monahia a făcut semn că primește și starețul a însemnat-o cu semnul crucii. Îndată ce i s-a dezlegat gura, starețul i-a spus: ești înșelată, pentru că ai prea mult egoism și trufie. Să iei aminte la păcatele tale și să nu mai faci ce ai făcut până acum. Monahia s-a făcut bine, dar, din nefericire, după puțin timp s-a întors din nou la înșelarea ei. Mitropolitul locului, care era un om duhovnicesc, s-a bucurat mult că starețul Iosif a întemeiat mănăstirea de maici. Acesta credea cu tărie că funcționarea mănăstirilor avea să aducă mult folos duhovnicesc turmei sale. S-a întâmplat însă că anumite persoane care nu-l înghițeau pe stareț să-l clevetească foarte urât la episcop, învinuindu-l de abateri morale grave, așa cum s-a întâmplat cu Sfântul Nectarie. Atunci mitropolitul, om fiind și el după îngăduința lui Dumnezeu, a fost influențat de cele auzite. A dat crezare clevetirilor fără să le cerceteze și astfel a început să-l prigonească pe stareț și să-l împiedice în lucrarea sa. Starețul a înțeles poziția evlaviosului mitropolit și, ca să nu dea alte prilejuri, s-a ascuns în casa unui cunoscut de-al său. Acolo stătea într-un colț retras și se liniștea ca într-o peșteră. Era însă foarte îngrijorat, fiindcă nu știa ce se întâmplase cu monahiile sale, dacă fuseseră alungate sau nu. Și în timp ce se neliniștea, astfel s-a petrecut o ispită și mai mare. A aflat că comitagii au mers la mănăstirea unde se nevoiau monahiile sale. Aflând aceasta, s-a rugat cu multă durere în suflet toată ziua. Seara, istovit fiind de rugăciunea făcută cu multă osteneală și fiind într-o stare între veche și trezvie, l-a văzut pe Sfântul Nicolae, în cinstea căruia era închinată mănăstirea, care i-a spus: nu te mâhni.
monahiile tale se află sub ocrotirea mea. Îndată după aceasta și-a venit într-o sine și a simțit mângâiere, însă frica și neliniștea nu-l părăsiseră cu desăvârșire. După puțin timp epuizat din pricina ostenelii și a mâhnirii a dormit și îndată i s-a arătat Maica Domnului care l-a sărutat. Din veșmântul ei ieșea o mireasmă deosebită. Atunci starețul a fost cuprins de o negrăită fericire. Frica și neliniștea îi dispăruseră cu totul, iar acea bună mireasmă a Maicii Domnului a simțit-o luni de zile. Câteva zile mai târziu a aflat că monahiile se izbăviseră nevătămate de ispite. Următoarea întâmplare dovedește că starețul și în timpul acestei șederi în lume și-a continuat nevoințele ascetice și a purtat grijă de rudele sale. Într-o zi, la sfârșitul lui 1931, așa cum se ruga în colțul său, deodată a strigat tulburat: „Nicolae!” Ce se întâmplase? Starețul avea un frate mai mic cu 10 ani care se numea Nicolae, pe vremea când se afla încă în lume. Starețul, împreună cu rudele sale, l-ajutaseră financiar ca să absolve școala superioară de comerț, pe care o terminase ca premiant. De îndată ce a terminat studiile și a făcut stagiul militar la marină, la fel ca și fratele său Iosif. În timpul stagiului a fost nevoie să repare niște cabluri de înaltă tensiune, dar se pare că ceva nu a mers bine și curentul electric l-a trântit la pământ. Și în clipa când Nicolae cădea de pe acei stâlpi înalți de tensiune, starețul Iosif a primit înștiințare în rugăciune. A mers repede în Atena și acolo l-a întâlnit pe fratele său care era rănit grav. Antebrațul său cel drept aproape că se netrebnicise cu totul. Accidentul fusese destul de grav, de aceea a și fost scos la pensie din cadrul marinei, primind lunar 80 de drahme la acea vreme. După vindecare, Nicolae și-a lăsat pensia nepoților săi, care erau orfani, iar pe la jumătatea lui 1930, la vârsta de 25 de ani, a venit la Sfântul Munte pentru a se face monah lângă fratele său, după trup starețul Iosif. După ce a mers la Atena, starețul s-a întors înapoi la Zârnovo. Se împliniseră deja 2 ani de când se afla acolo. Între timp au murit 2 monahii și au mai rămas 3. Dar fiindcă episcopul continua să le prigonească, s-au mutat în Uranopolis. Aici monahiile și-au făcut o moară și din banii pe care îi scoteau de pe urma ei se întrețineau. Însă atâta timp cât starețul a rămas în afara Sfântului Munte, nu a mai gustat harul contemplației precum în pustie. Pentru aceasta i-a spus părintelui Arsenie: „Ce facem noi aici? Am venit să mântuim lumea, să facem călugărițe și acum unde este Dumnezeu? L-am pierdut pe Dumnezeul meu.” Cu siguranță că l-a costat mult faptul că s-a lipsit de roadele isihiei pentru o vreme atât de îndelungată, deoarece mai târziu avea să le spună ucenicilor săi: „Eu, așa cum s-a dovedit, sunt pentru ca să păzesc stâncile, ca unul ce sunt lipsit de această harismă și nevrednic de slujirea cuvântului. Vai mie smeritului și netrebnicului, după cât se vede, am nesocotit din neștiință voia dumnezeiască, pentru care pricină voi mustra sufletul meu? În ce chip mă voi ruga Domnului meu? Sau ce faptă plăcută lui Dumnezeu voi săvârși? Vai mie smeritului, că au lipsit lacrimile din ochii mei.” Astfel a luat hotărârea neschimbată de a se întoarce definitiv în multa dorită sa pustie a Sfântului Munte, dar totodată nu le putea părăsi nici pe maici, de aceea le-a spus: „Acum nu mai pot să rămân lângă voi, trebuie să merg în Sfântul Munte și să trăiesc ca ascet. Veți face ascultare desăvârșită de mine și vom comunica prin scrisori.” Așa cum s-a dovedit prin corespondență cu starețul, maicile își împlineau în chip desăvârșit nevoile duhovnicești și toate au avut un sfârșit cuvios.